Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou episod. N-am mai postat de foarte mult timp din 2019 și sper să vă placă acest episod din NFS. Dacă vă place episodul acesta, vă rog frumos să dați un like și un share și un comentariu, că m-ar ajuta foarte mult dacă ați da un like acolo. Mulțumesc! O să vă arăt imediat niște mașini pe care eu le-am crescut în cai putere. Imediat. Să se încarce. Deci am un Ford Fiesta ST, un Subaru BRZ, o Toyota 86, un Volkswagen Golf GTI, un Ford Mustang Boss 302, un M3 Coupe 1999, un Nissan Type X, un Subaru Impreza STI și un Lancia Evolution 6, adică un Mitsubishi. Și eu vreau să fac un quest anume ca să pot să iau, uite mașina asta că este foarte mișto și eu le primesc undeva pe aici, la misiuni. Și acum vreau să fac niște curse. Am ofertă cu Lamborghini, am ofertă cu altă mașină. Frate, nu mai îmi dau oferte. Hai să deschidem niște cutii, că nu le-am mai deschis. Dacă auziți ceva ciudat, sunt papagarii mei pe fundal. Hai să deschidem cutia. Sper că auziți ceea ce vorbesc. Și mi-a pic. Mamă, ce mi-a dat, frate? Un Ford model 18. Mișto, mișto. Și mai am un Freebox. Sper să-mi pice ceva ok, că... e ok și piesa asta. Acum, haideți să fac o cursă, că m-am plictisit. Deocamdată vreau să mă joc pe la Car Series. O merge puțin mai greu, dar asta e, n-am ce să-i fac. Telefonul e de vină. I-am dat optimizare, dar el este un Huawei Y7 și îmi duce destul de bine. Unde să jucăm? Unde să jucăm? Jucăm la Classic Beauties. Ce mașină avem? Adică avem Lancia Revolution 6. E destul de ok. Am 318 cai. Un Nissan Silvia Spec-R, tot așa, și un Porsche 991. Mamă! Dar cum, frate, boții să aibă, sau jucătorii reali, să aibă mașini de-astea așa bune și eu să am o mașină mai așa, ne? Mă întreb, oare au băgat bani în joc? Uitați ce le-am și Revolution-ul, că nici măcar upgrade nu i-am dat. Acum trebuie să încep bine. Ok, deocamdată am început ok. Să vedem mai încolo cum e. Eu mă pricep foarte bine în NFS. Am mai făcut curse, dar mă încurcă pe aici, că nu prea este lumină și nu prea pot să văd. Că în drifturi sunt foarte bun, doar că mă încurcă puțin lumina. Hai că am terminat și cursa cu succes. Hai că am terminat-o direct cu o bușitură la final. Ești nebun? Aoleu, frate. Mie mi-este foarte ușor să câștig o cursă, mai ales dacă am de mai mulți cai putere. Ok, m-am plictisit aici. Jucăm la Uber Subaru. Ia să văd dacă pot să completez. Mamă, mi este foarte greu. Nu e mediu. Subaru este de 405 cai putere. L-am turnat foarte mult și o să-mi fie puțin cam greu să fac cursa cu el. Da. Și plănuiesc să-l fac de 600 de cai. Ia uitați-l ce am investit foarte mulți bani în mașina asta. Și eu în drifturi întâi, când m-am apucat de NFS, nu știam cum să fac drifturi și mi-a arătat fratele meu Ștefan și am învățat de la el cum se face niște drifturi. Și e ușor, dai decât așa în jos și faci drifturi, easy.
Spoilerul îmi place foarte mult și kit-ul pe care l-am pus pe Subaru. Sper să-mi ajungă timpul, mai am 10 secunde. Hai că ajung, nu e problemă. Mamă, ce eram să iau și mașina aia în bot. Nu este așa de dificil dacă te antrenezi pe NFS. Dimpotrivă, mie mi-a fost foarte ușor la început. Mi-a dat blueprint-uri pe Toyota 86. Haideți să dau tuning la mașină. Stai să văd pe ce pot să dau upgrade. Nu pot. Hai că pot pe Subaru asta. Îmi place foarte mult cum arată, deci e fenomenal la cum arată. Și da, dacă vă place episodul, să dați un like, că mă ajută foarte mult, vorbesc serios. Care este mașina voastră preferată? Să comentați în secțiunea de comentarii. Mașina mea preferată este BMW-ul ăsta. Cup. Ia uitați, băi, deci e foarte frumos, no comment. Direct nota 10 aș da dacă aș avea o mașină din asta așa. Hai să vedem ce avem și la quest-uri. Ce are de nume? Sau? Gata. Am completat și un daily mission. Mergem înapoi. Uite că fac cursă pe aici. Asta e că mă întreb ce mașină am. Oh, e o mașină foarte bună. Și dacă vă place episodul, vă rog eu frumos să dați un like, este foarte important pentru mine. Dar mi este foarte greu să plec cu perfect launch-ul. Am avut super recargi pe Nitro. Vai, Doamne. Doamne, ce drifturi face, mă bușez de toți pereții cu mașina asta. 8 secunde mai sunt. Doamne. 3 secunde, 2 secunde, 1 secundă. Am câștigat cursa. Dacă v-a plăcut acest episod, vă rog frumos să dați un like. Eu am fost Rare și bye bye.